Ultimele sondaje de opinie ne arată că va fi foarte dificil de format o majoritate în următorul Parlament, asta dacă PNL va rămâne la ideea de a nu colabora cu PSD după ultimele certuri din coaliție, iar restul formațiunilor nu vor reuși să crească prea mult în ochii alegătorilor. De asemenea, toate calculele ar putea fi puternic influențate de rezultatele din primul tur al prezidențialelor. Cele două scrutinuri vor avea loc în weekenduri consecutive, pe 24 noiembrie, respectiv 1 decembrie. După alegerile parlamentare se va forma o nouă coaliție de guvernare. Asta pentru că niciun partid nu este cotat cu șanse reale ca să obțină peste 50% din voturi. Misiunea va fi una dificilă potrivit tuturor estimărilor. Un sondaj curs arată că PSD ar putea obține peste 30% dacă alegerile ar avea loc săptămâna viitoare. Și PNL stă bine în această cercetare, cu 23% din intenția de vot. Peste 10% ar obține și AUR sau USR, în timp ce ar intra în Parlament și partidele SOS România, respectiv UDMR. Un alt sondaj realizat de InScope arată o diferență mare între PSD și restul partidelor de dreapta. În această cercetare, PNL ar obține puțin peste 17% din voturi. În cazul celorlalte partide, nu sunt diferențe foarte mari. Primul sondaj a fost realizat în perioada 10-23 septembrie, pe un eșantion de 1067 de persoane. A doua cercetare a fost realizată între 19 și 27 iunie, fiind implicați 1100 de respondenți. Partidul Național Liberal a anunțat că după alegerile parlamentare nu vrea să mai colaboreze cu PSD. Opțiunea noastră este evident pe zona de dreapta. Am spus, este o obligație această coaliție. E obligația angajată și asumată public în fața românilor. Nu cred că vreun partid își poate permite ca în decursul ultimelor două luni de guvernare să inducă această instabilitate sau haos politic. Păi ce hotărăște domnul Ciucă sau Ciolacu cum o să fie coaliția anul viitor? O să hotărâți dumneavoastră, domnule, românii. Analiștii sunt de părere că PSD va încerca să preia controlul absolut după alegeri. Astăzi PNL nu este iarăși într-un moment foarte bun, dar are totuși o bază locală după alegerile din iunie suficient de puternică pentru a putea să se revigoreze. Poate în opoziție, pentru că pare din ce în ce mai clar că PSD dorește să guverneze eventual cu UDMR și să aibă o majoritate relativă cât mai mare, dacă nu cumva o majoritate absolută împreună cu minoritățile, fără PNL. Noul guvern ar putea fi învestit în jurul datei de 23 decembrie. Asta dacă nu vor exista blocaje în cadrul negocierilor, după ce vom avea rezultatele finale ale alegerilor din 1 decembrie.